Inima mea, spune-mi ce să-ți dau, tot ce vrei îți iau. Nu ai tu banii de mine, Andrei. Încearcă mai bine la alea de fac o să ai mai mult succes. Dragostea mea, vreau să te câștig, că m-am îndrăgostit. Eu sunt fata draguta și ti răspund și tu tot insisti. Standardele mele sunt prea sus să poți ajunge tu la mine. Dacă nu ai milionul de euro în cont și încerci doar cu vrăjala de bufta, degeaba încerci. Diamantele le cumpăr pentru tine. Ai tu banuti de diamante. Ce mașina conduci, Andrei? Iubirea mea, îți cumpăr planeta și-ți dau verigheta. Jima de aici. Ca tu esti saras, doar te faci ca esti bogat. Pun pariu că ai un Audi amarat. Ha ha ha. Mai ghicit, chiar audiam, de asemenea, aceasta a fost o farsă. Mă folosesc de versurile melodiilor ca să încerc să cuceresc fete pe Facebook, pentru că ai fost drăguță și mi-ai răspuns la mesaje. Dacă ai Revolut, o să-ți trimit 100 de lei. Mulțumesc! Să fac cu milionul tău. Bagați mai bine motorina de ei. Ai mulți urmăritori cu farsele astea. Nu am chiar așa de mulți urmăritori, că am vreo 17.000 pe TikTok. Mulțumesc! Hopa, nu vrei să facem o colaborare? Precum ai zis, tu cauți milionari în euro. Eu, din păcate, sunt doar în milionari în lei, așa că nu doresc. Mulțumesc! Să te duci naibii atunci. Boule!